Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Astăzi este 1 noiembrie 2023, la mulți ani tuturor sărbătoriților și astăzi avem calendarul grădinarului pentru luna noiembrie și vom vorbi despre lucrările principale pe care le putem efectua în această perioadă în livadă, în grădină cu flori și în grădină cu legume. Și totodată vă voi răspunde la câteva întrebări pe care le-am primit în această perioadă din partea dumneavoastră. Întrebările sunt legate de păstrarea biopreparatelor peste iarnă, adică în ce condiții putem să le păstrăm ca ele să rămână valabile și în sezonul următor. De asemenea, cum putem scăpa de hrean și câteva întrebări legate de mulcire și de siderate. Toate aceste întrebări le consider actuale în această perioadă. Între timp puteți să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările și apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant, iar noi începem cu livadă. Ce putem face în livadă în această perioadă? Terminăm cu recoltatul fructelor. Ultimele fructe le recoltăm în această perioadă și trebuie să inspectăm foarte bine pomii noștri. Dacă observăm fructe uscate sau fructe mumifiate sau stricate în pomi, trebuie să le eliminăm, pentru că ele pot fi sursă de infecție. De asemenea, fructele care au căzut pe jos și pe acelea le putem culege și le punem pe compost, pentru că și acolo se pot păstra patogenii care pot îmbolnăvi pomii noștri, inclusiv în sezonul următor. Apoi, inspectăm pomii noștri și dacă observăm crengi rupte, crengi tăiate, crengi cu leziuni, acestea trebuie eliminate în această perioadă. Ele se văd foarte bine pentru că frunzele încă nu au căzut și de aceea toate crengile uscate se observă foarte bine în această perioadă și le eliminăm. Asta se numește cosmetizarea pomilor, pentru că tăierea pomilor de toamnă-iarnă va începe mai târziu, după ce vor cădea toate frunzele și pomii vor intra în perioada de repaus. De asemenea, având în vedere că frunzele încă nu au căzut, afară este cald, iată la noi de asemenea se anunță temperaturi destul de ridicate pentru această perioadă, cel puțin în următoarele 10 zile vom avea plus 15, plus 17 grade în timpul zilei și plus 5, plus 10 în timpul nopții. Aceste temperaturi sunt foarte bune pentru a continua efectuarea tratamentelor la pomi. În această perioadă putem să continuăm să aplicăm tratamente cu biopreparate pe bază de microorganisme, ca pomii noștri să intre în iarnă mai sănătoși și să scăpăm de mai mulți dăunători dacă aceștia sunt prezenți. Pentru că în această perioadă atât patogenii cât și dăunătorii încă sunt activi. Afară este cald, ați văzut și dumneavoastră, dacă și dumneavoastră în zonă temperaturile sunt destul de ridicate, puteți să știți că puteți să efectuați aceste tratamente până la venirea frigului. Pentru boli folosiți biopreparate pe bază de tricoderma sau Bacillus subtilis și pentru dăunători folosiți biopreparate pe bază de Bacillus thuringiensis. Puteți să le amestecați, preparați o soluție de lucru conform instrucțiunilor și aplicați la pomi până în acea perioadă în care frunzele deja vor cădea din pomi și așa pomii vor fi mai sănătoși și liberi de dăunători. De asemenea, când vor începe să cadă frunzele din pomi, puteți să le strângeți în jurul pomilor, le lăsați acolo grămadă sau dacă vă este frică că pe aceste frunze sunt prezenți dăunători sau, de exemplu, sunt prezenți patogeni, puteți să luați acele frunze și le duceți în grădină cu legume, pentru că, de regulă, legumele și pomii nu au patogeni comuni. Boli comune nu există la pomi și la legume. De aceea puteți să le duceți în grădină, iar pomii îi mulciți cu frunze aduse din pădure sau cu fân, paie și cu alte materiale organice, inclusiv cu acele roșii, ardei, vinete și ce ați mai smulți din grădina dumneavoastră. Puteți să le mărunțiți dacă aveți cu ce și mulciți în jurul pomilor, pentru că chiar dacă aceste plante au fost bolnave, de exemplu ați avut roșii cu mană sau ați avut cladosporioză sau alte boli, aceste boli nu se transmit la pomi și acest lucru este absolut minunat. Și așa pomii vor fi mulciți și, de asemenea, mulciul va proteja rădăcinile de îngheț, mai ales dacă, de exemplu, aveți meri. Merii au rădăcinile superficiale și dacă este foarte frig, dacă temperaturile sunt foarte scăzute pe timp de iarnă, rădăcinile care se află la suprafață pot îngheța, iar dacă aplicăm mulci, el va proteja rădăcinile și, descompunându-se, mulciul se va transforma în compost direct în zona rădăcinilor. De asemenea, dacă în zona dumneavoastră toamna
a fost secetă și nu prea a plouat, acum în această perioadă se recomandă să udăm pomii noștri din abundență. Asta înseamnă în jur de 100 de litri per un pom matur sau 30-50 de litri la un pom tânăr. Și în așa fel, important este ca solul în zona rădăcinilor să fie umed și așa pomii vor fi protejați de îngheț pe timp de iarnă. Acest lucru este foarte important. Așa pomii vor fi pregătiți de iarnă. Ce facem în grădină cu flori? În grădină cu flori, în această perioadă, îngrijim toate plantele perene. Dacă avem trandafiri, inspectăm frunzele acestora. Dacă observăm boli sau dăunători pe frunzele trandafirilor, aplicăm tratamente, pentru că în această perioadă, așa cum am zis mai devreme, este încă cald și se pot aplica tratamente pe bază de microorganisme. Împotriva bolilor folosiți biopreparate pe bază de Bacillus subtilis sau pe bază de tricoderma, iar împotriva dăunătorilor folosiți biopreparate pe bază de Bacillus thuringiensis. Și așa trandafirii vor fi sănătoși și vă vor bucura cu înflorirea lor abundentă până la venirea frigului. Iar atunci când deja frunzele încep să cadă de pe trandafiri, ei se pregătesc de perioada de repaus, atunci putem să îi tăiem la 40, maxim 50 de centimetri de la sol și acoperim baza tulpinilor cu compost, cu pământ, dacă nu avem compost, sau cu materie organică, adică putem acoperi cu fân, paie, frunze și așa mai departe. Important este ca baza trandafirilor să rămână acoperită pe timp de iarnă, pentru că deja sunt prezenți acei muguri din care vor ieși crengi tinere, adică lăstari tineri, în anul următor. Și ca acești muguri să nu înghețe, este bine să acoperim baza trandafirilor cu materiale organice sau, dacă nu avem nimic, putem pur și simplu să acoperim cu pământ. Și așa trandafirii vor fi pregătiți pentru iarnă. În această perioadă, dacă florile trandafirilor se scutură, trebuie să le eliminăm ca trandafirul să nu formeze semințe. Și dacă vom efectua această procedură, atunci vom stimula trandafirii ca ei să înflorească mai abundent până la venirea frigului. În această perioadă putem planta flori de primăvară, acele flori care se înmulțesc prin bulbi, adică lalele, zambile, narcise și alte flori. Am un video în care am arătat cum plantez eu aceste astfel de flori. Puteți să vă uitați mai târziu, vă las linkul în descriere. Și în general, dacă și la dumneavoastră este cald și pământul nu va îngheța până la sfârșitul lunii noiembrie, aceste flori se pot planta inclusiv până la sfârșitul lunii noiembrie. Nu este nicio problemă. Acum nu mai este cazul să procedăm exact așa cum scrie în literatură de specialitate, pentru că multe materiale, multe manuale au fost scrise de mult, când clima noastră a fost puțin diferită și în luna noiembrie deja venea înghețul și unele lucrări pe care le putem efectua în această perioadă, acum câțiva ani nu mai puteam să le efectuăm pentru că aveam alte condiții. De aceea, în fiecare an trebuie să ne ghidăm după acele condiții climatice pe care le avem. Dacă la dumneavoastră deja este frig și se anunță temperaturi foarte scăzute într-un viitor apropiat, cu siguranță pentru dumneavoastră unele lucrări nu mai sunt posibil de efectuat în luna noiembrie. Trebuie să vă ghidați strict după vremea pe care o aveți în zona în care locuiți. De asemenea, în această perioadă se pot planta plante decorative, mai ales dacă acestea sunt cu rădăcină, cu sistemul radicular închis. De exemplu, putem planta magnolie, putem planta arbuși decorativi sau copaci decorativi de asemenea. Aceste plante perene se pot planta inclusiv în această perioadă dacă au sistemul radicular închis, adică le cumpărați în ghivece, în găleți sau în alte vase. Dacă aceste plante au sistem radicular deschis, atunci, adică au rădăcină nudă, atunci le veți planta atunci când toate plantele vor intra în perioada de repaus, adică puțin mai târziu, spre luna decembrie, după ce vor cădea toate frunzele, așa vă puteți ghida și dumneavoastră. Important este ca solul să nu fie înghețat sau vă pregătiți gropile de pe acum și le plantați mai târziu. Puteți să pregătiți gropile din timp și nu uitați atunci când pregătiți gropi pentru plante perene, indiferent că sunt pomi, că sunt arbuși decorativi, că sunt copaci decorativi sau alte plante, încercați să umpleți acele gropi în care veți planta aceste plante, le umpleți cu compost, cu resturi vegetale, cu cât mai multă organică și pe urmă puneți și un strat de pământ. Așa, acea organică va
servi plantelor pe care urmează să le plantați acolo drept hrană pentru o perioadă mai lungă și așa plantele se vor înrădăcina mai bine și se vor simți mult mai bine. În grădină cu legume, ce facem în această perioadă? În grădină cu legume trebuie să terminăm recoltatul ultimelor legume, pentru că, iată, și la mine au mai rămas câțiva ardei și câteva vinete. Nu m-a lăsat inima să le smulg, pentru că atât vinetele cât și ardeii sunt plini de fructe și chiar continuăm să recoltăm și ardeii și vinetele în această perioadă și am zis să mai aștept puțin ca să le culeg cât mai multe. Iată, pe urmă va trebui totuși să eliberez straturile. Așadar, în această perioadă terminăm de recoltat ultimele legume, eliberăm straturile și ne uităm ce putem să facem, ce ne permite vremea să facem în această perioadă ca straturile să fie pregătite pentru sezonul următor. Dacă vremea ne permite, adică temperaturile în timpul zilei sunt 15-20 de grade, este foarte bine și pe timp de noapte nu coboară sub plus 8, plus 5 grade, este foarte bine, putem semăna, mai avem timp să semănăm muștar alb, ridichea oleaginoasă sau ovăz. Iată, aceste 3 siderate vor răsări foarte bine, fără niciun fel de probleme. Avem grijă doar ca solul să fie umed în permanență. Dacă la dumneavoastră nu plouă în această perioadă, aveți grijă de sideratele dumneavoastră, trebuie să le udați. Dacă nu vă mai permite vremea să însemănați siderate, atunci pur și simplu acoperiți straturile cu un strat gros de mulci. Aici vă poate ajuta foarte bine fânul, paiele sau frunze uscate sau ce aveți dumneavoastră. Orice material organic este foarte bun. Important este să vă acoperiți straturile ca ele să nu rămână goale peste iarnă. În această perioadă putem planta ceapă sau usturoi de toamnă. Aceste două culturi se pot planta până la sfârșitul lunii noiembrie, nu este nicio problemă. Într-un an am plantat usturoi în luna decembrie și acesta a crescut frumos și nu am avut niciun fel de probleme. Totul depinde de vreme, totul depinde de climă dumneavoastră din zona în care locuiți. Dacă vă permite vremea, puteți planta aceste două culturi inclusiv în luna decembrie, dacă solul nu este înghețat și afară nu este foarte frig, dacă temperaturile nu coboară sub plus 5 grade, de exemplu. Da? În cazul acesta nu este târziu să plantați ceapă sau usturoi. Depinde de posibilitățile fiecărui om, pentru că în viață, iată, se mai pot întâmpla unele lucruri care ne cam schimbă planurile legate de grădină sau de alte domenii. Și iată întrebarea pe care am primit-o legată de mulci și de siderate. Dacă am semănat siderate astăzi, putem mulci imediat după ce le-am semănat sau trebuie să așteptăm? Cu siguranță răspunsul este trebuie să așteptăm, pentru că dacă ați semănat sideratele dumneavoastră astăzi și le-ați și mulcit peste, atunci sideratele nu vor putea răsări printr-un strat gros de mulci. De aceea ați semănat siderate, așteptați ca acestea să iasă, să aibă vreo 5-10 cm și apoi aplicați mulci între rânduri, în așa fel încât mulciul să nu deranjeze sideratele, ca ele să poată crește liniștite și să se dezvolte așa cum trebuie. Altă întrebare legată de grădină a fost cum scăpăm de hrean. De hrean putem scăpa foarte ușor, nu este nicio problemă. Se întâmplă într-adevăr ca în grădină pe care o cumpărăm sau o primim cadou sau moștenire să fie foarte mult hrean. Hreanul este foarte bun. În general, hreanul este foarte bun ca aliment și ca plantă în grădină, pentru că știm foarte bine, hreanul poate trata solul de anumite boli, dar dacă este prea mult hrean, cu siguranță el va deranja alte plante. Hreanul este foarte invaziv. De aceea, săpatul hreanului, adică efectiv să-l scoatem din pământ, nu ne va ajuta să scăpăm de acesta. Așa că rezolvarea este în felul următor. Tăiați frunzele hreanului cât mai scurt, adică la nivelul solului și acoperiți acel loc unde ați tăiat frunzele, acoperiți-l cu folie neagră, puteți să acoperiți cu, de exemplu, cu covoare vechi, cu linoleum vechi sau pur și simplu puneți o bucată de carton peste care aplicați un strat gros de mulci din faie până frunze și așa mai departe. Și așa veți observa că deja în sezonul următor nu veți mai avea hrean acolo, pentru că el, dacă nu va avea lumină, nu va avea aer, nu va putea ieși și atunci încet, încet el va pieri acolo în sol și se va descompune cu timpul. Numai așa puteți scăpa de hrean. Iar dacă veți încerca să îl săpați, cu siguranță acolo unde vor rămâne rădăcinile acestora, este imposibil să-l scoatem complet, rădăcinile vor rămâne în pământ și din ele vor ieși din nou plante noi și cu siguranță el se va înmulți și mai repede.
O altă întrebare pe care am primit-o este legată de biopreparate. Cum păstrăm biopreparatele peste iarnă? În primul rând, biopreparatele pot fi în formă lichidă sau în formă uscată. Vă arăt dosul plicului și dosul ambalajului, ca să nu spuneți că fac reclamă. Așadar, dacă avem, de exemplu, biopreparate lichide, acestea sunt de obicei mai sensibile la temperatură și trebuie să citim cu atenție pe ambalaj acea temperatură la care se păstrează aceste biopreparate. De exemplu, dacă scrie că aceste biopreparate se păstrează la temperatură de la 4 până la 20 de grade sau până la 10 sau până la 15 grade, atunci peste iarnă, cel mai bine este să le păstrați în frigider sau într-o încăpere neîncălzită, în care temperatura aerului va corespunde acestei temperaturi recomandate pentru păstrarea biopreparatelor. Cu biopreparatele sub formă uscată, treaba este mai simplă, pentru că, de regulă, temperaturile la care se păstrează biopreparate care sunt sub formă uscată sunt mai permisive. Adică, de exemplu, iată pe plicul acesta pe care îl am, scrie că acest biopreparat se poate păstra până la minus 20 de grade și temperatura maximă este plus 30 de grade. Acest lucru înseamnă că acest biopreparat îl pot păstra oriunde în casă. Bineînțeles că se recomandă să-l păstrăm undeva într-un loc uscat și răcoros, iar acest biopreparat, care este sub formă lichidă, îl voi păstra în frigider. Și așa, în anul următor, ambele biopreparate se pot folosi în grădină, pentru că ele vor fi valabile și nu vor fi afectate de temperatură. Dragi prieteni, acesta a fost calendarul lunii noiembrie. Dacă dumneavoastră mai efectuați și alte lucrări, puteți să scrieți în comentarii. Ca de obicei, vă aștept acolo cu întrebări, cu sugestii, cu idei și așa mai departe. În general, îmi place foarte mult când oamenii scriu multe comentarii și, de asemenea, spun ce fac ei în grădinile lor sau cum procedează în anumite cazuri. Acest lucru este nemaipomenit, pentru că noi toți care citim aceste comentarii ne îmbogățim bagajul nostru de cunoștințe și acest lucru este nemaipomenit. Eu vă mulțumesc că și astăzi ați fost alături de mine. Vă doresc o lună noiembrie cât se poate de caldă și plăcută și cu cât mai multe realizări reușite și nu uităm să ne bucurăm de viață. Grădină ne ajută să ne bucurăm de viață. Vă mulțumesc, vă doresc sănătate, spor în toate și recolte bogate. Ne vedem data viitoare. La revedere!